Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 2 zile, din momentul în care vizionezi acest videoclip. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, poți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, fix cum simți, așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra albastră și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru următoarele 2 zile, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Hai să vedem ce te așteaptă. Wow! Aici văd foarte clar faptul că te îngrijorezi de o schimbare care urmează să apară în viața ta. Lucrurile deja au început să meargă într-o anumită direcție și te văd destul de îngrijorat sau îngrijorată dintr-o anumită situație. De asemenea, văd clar faptul că ceva se încheie, ceva se termină pentru tine. Treci printr-o perioadă de transformări absolut profunde. Se pare că ți este teamă de ceea ce destinul urmează să îți aducă. Însă aici simt să îți transmit foarte clar faptul că este vorba de ceva pozitiv. Clar îți este teamă de necunoscut, nu știi încotro va duce situația asta, nu știi ce urmează să fie. Îți faci tot felul de iluzii și îți este teamă în legătură cu un final. Hai să vedem mai departe ce urmează în viața ta. Să vedem următoarea carte pentru tine. Văd aici o bucurie pe care o ai. Poate chiar urmează o perioadă în care o să te simți bine, o să te simți împlinită. Însă văd aici un stres pe care îl ai în legătură cu o rivală, în legătură cu o afacere sau chiar în legătură cu, să zic așa, cu o petrecere, da? Cu o petrecere la care urmează să mergi. Văd aici totuși o așteptare foarte mare de care ai parte, o așteptare absolut specială. Văd aici că vei afla ceva de o persoană și nu îți va plăcea. Este ceva ce ține de o femeie aici, în mod special. Poate chiar urmează câteva zile în care vei avea mai mult de lucru, nu vei avea timp să lucrezi, să te distrezi, pentru că, uite, urmează o perioadă aglomerată. Da? După un drum, sau nu știu, vei face un drum, o schimbare în viața ta, mai văd aici. Pentru bărbați, se vede clar aici că o femeie, să știți că o să schimbe destul de mult lucrurile. Pentru femei, mare atenție la o persoană care este foarte posesivă, este o persoană geloasă, văd aici. Poate să fie o persoană pe care tu nu o suporți de la locul de muncă sau, nu știu, atenție puțin pe negociere aici pentru unii dintre voi. În alte cazuri simt foarte clar să îți transmit faptul că dacă te afli într-o relație de triunghi amoros sau o relație în care lucrurile încă nu sunt clare, să știi că ori afli de a treia persoană, ori aici apar niște discuții, apar niște situații tensionate, ca să spun așa, în relația pe care o ai tu. Dacă ești o persoană singură, încearcă să fii atent sau atentă la o prietenă sau la o femeie din jurul tău care nu are intenții foarte bune. Mai văd aici o decizie importantă pe care urmează să o iei
în legătură cu sufletul tău. Da? Și văd aici multă teamă, multă oboseală. Vreau să clarific puțin acest mesaj pentru tine. Da? Uite, e vorba de un nou început, în fața căruia este bine ca tu să te deschizi și să lași acest stres deoparte. Te gândești aici că tot ai stat și ai așteptat și lucrurile nu au fost benefice, nu au fost bune. De asemenea, văd foarte clar aici faptul că unii dintre voi aveți impresia că sunteți mințiți sau aveți impresia că cineva vă supără. Dar văd aici că urmează să faci un drum și vei avea parte de o surpriză. Poate de o întâlnire neașteptată cu o persoană din viața ta. Hai să vedem mai departe. Da, și așa cum îți spuneam, apar niște discuții în contradictoriu sau discuții tensionate legate de străinătate, legate de zona internetului, nu știu, sau te poate suna cineva și te poți certa sau pot apărea discuții ciudate aici iarăși, dar e ceva ce ține de o veche poveste de iubire, e ceva ce ține de un bărbat mai în vârstă pentru unii dintre voi și văd aici că în următoarele 2 zile ceva se încheie într-o relație. Fie se încheie relația, fie e vorba de o transformare foarte mare care apare în situația în care tu ești, mai ales dacă te afli într-o relație toxică. Este ceva ce tu intuiești, da? Ceva ce tu intuiești. Este ceva vechi care se încheie, ceva ce oricum nu te mai ajută. Poți să rezolvi ceva legat de locul de muncă. Afli niște secrete, afli niște informații foarte prețioase care, așa cum îți spuneam, te ajută să-ți clarifici lucrurile și te ajută să accepti această schimbare care a apărut în viața ta. O să mai iau o singură carte și au ieșit 2, deci această schimbare este de destin. Totul se manifestă ca o surpriză pentru tine, asta văd clar și mai mult decât atât, uite, ești și protejat sau protejată. Se face o dreptate divină, divinitatea vine și te scoate dintr-o situație în care tu ai suferit, în care tu ai pierdut. Hai să vedem și zodiile implicate și avem Taur, Vărsător, Scorpion, Leu, Berbec, Săgetător, Gemeni, Capricorn și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uitați să vă abonați, apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și pentru cei care doriți, vă aștept cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Vă îmbrățișez cu drag! Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales Piatra Verde. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi, ce urmează să se întâmple în următoarele 2 zile din momentul în care vizionezi acest videoclip. Și se pare că au ieșit deja mesajele și sunt foarte importante. În primul rând, văd aici că refuzi ceva, refuzi o șansă. Ești plictisit, plictisită, ai obosit, dar văd că totuși nu ești deschis sau deschisă spre schimbare. Pentru că șansa a apărut, însă tu ai rămas cu gândul spre trecut. Dacă e vorba de dragoste, aici văd clar că a apărut cineva în viața ta sau tot sunt persoane în jurul tău, dar nu le vezi, nu le vrei, consider că nu sunt pentru tine. Da? De asemenea, văd că este o perioadă în care ai multe lucruri de făcut. Ai obosit în această situație. Pur și simplu nu mai poți. Te-ai plictisit. În relație, în general în viața ta. Aici clar apar niște schimbări
extrem de interesante. Văd că ești într-o perioadă de final. Ți-aș recomanda aici să fii puțin atent pe zona sănătății, să nu te supra-soliciți. Da? Să nu te supra-soliciți, pentru că vei avea tendința să te lași pentru tine, vei avea tendința să nu iei în considerare această oboseală pe care o simți. Pot apărea tot felul de neînțelegeri aici în legătură cu zona sănătății. De asemenea, o presiune mare pe care o ai din partea unei rude, mai văd aici. Și văd o surpriză care apare și care parcă te determină să vezi lucrurile dintr-un alt punct de vedere. Pur și simplu te determină să acționezi într-un mod diferit. Văd că ești o persoană foarte sensibilă. Da? Apare o veste care nu îți place din partea unei instituții, din partea unei rude. Hai să vedem mai departe. Bun. S-a mai întors o carte, 5 de bâte. O discuție pe care urmează să o ai cu o persoană din familie în legătură cu zona banilor sau în legătură cu o casă, cu o mașină. Te întâlnești cu o persoană în cadrul unei instituții și aveți niște discuții legate de bani, legate de o moștenire, legate de o situație ciudată, da, în care vă aflați. Dacă e vorba de dragoste, văd aici că totuși încerci să lași de la tine, încerci să faci ca lucrurile să funcționeze. Însă, așa cum îți spuneam, apar niște tensiuni, ceva totuși te oprește, ceva totuși nu-ți place. Da? În final, văd aici o bucurie de care vei avea parte împreună cu persoana iubită sau o bucurie care are legătură cu zona locului de muncă. Pentru că, așa cum ți-am spus, pot apărea niște neînțelegeri care au legătură cu un concediu medical sau cu o persoană foarte sensibilă. Cei care vă căutați un loc de muncă, în următoarele 2 zile văd că o rudă sau o persoană apropiată inimii voastre vă oferă un sfat. Inițial nu-l acceptați, dar apoi văd că sunteți dispuși să încercați. Sfatul este să încercați pentru că puteți avea parte de o victorie. Chiar dacă inițial nu vă convine ce vi se propune, vedeți că puteți să negociați ori banii, ori puteți să negociați ceva. Deci puteți să rezolvați anumite lucruri. Hai să vedem puțin aici ce ți se oferă sau de ce este această stare de plictiseală, de abandon. Ok. Exact ce spuneam, deci tu nu trebuie să ratezi această șansă care ți se oferă. Uite, este o șansă unică, o șansă sfântă, care îți oferă foarte multă protecție. Este o șansă unică. E ceva de destin, e ceva divin la mijloc. Și văd niște acte, da? Poate e ceva legat de niște acte, ceva legat de o sumă de bani, de un contract. Dacă ești femeie, văd că te simți foarte obosită într-o relație cu un bărbat sau ai legătură cu un bărbat care este foarte ocupat, care are multe lucruri de făcut. Te simți trădată, uite, simți că ceva nu e în regulă. Te-ai săturat să aștepți ceva. Dacă ești bărbat, văd că ai obosit de, nu știu, ori minciunile unei femei, ori lucrurile care ți se spun și nu sunt adevărate. Mai văd aici o femeie care este ușor supărată sau o femeie care nu se simte bine, așa cum am spus. Nu e vorba neapărat de tine, poate să fie o persoană din jurul tău. Și hai să vedem discuția. Da, discuția aceasta să știți că are legătură cu banii sau are legătură cu o gelozie. Dacă ești o persoană singură și apare cineva în următoarele 2 zile, e bine să fii foarte atent sau foarte atentă, pentru că poate să fie o atracție mare între voi, dar să te trezești într-o relație de triunghi amoros.
Uite, sunt niște situații tensionate care țin de lege, care țin de o persoană cu uniformă. Dar până la urmă, uite, rezolvi, da? Îți apar niște bani aici. Îți intră niște bani, dai niște bani undeva și uite câtă bucurie văd aici. Deci se rezolvă o situație. Hai să vedem și zodiile implicate și avem zodii de foc foarte puternic. Leu, Berbec, Săgetător, zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Avem Taur, Fecioară, Vărsător, Capricorn și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce mesaje avem pentru voi, ce urmează să se întâmple în următoarele 2 zile din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Wow! Sărit prea multe cărți, dar aici văd clar o transformare, uite. Rezolvi o problemă și te eliberezi dintr-o situație karmică, dintr-o situație veche, văd aici. În primul rând, împărăteasa, să știi că îți spune despre faptul că ești foarte concentrat pe zona materială, pe zona financiară, poate chiar te preocupi foarte mult de modul în care arăți, te preocupi foarte mult de lucrurile care se întâmplă în jurul tău, ai un proiect în desfășurare, mai văd aici. Dar și faptul că, pe de o parte, tu simți acolo o siguranță materială sau simți faptul că persoana de lângă tine îți este alături. Poți avea o legătură foarte puternică cu o femeie apropiată de sufletul tău. Pentru unii, da, poate să fie vorba de o bucurie foarte mare care apare pe zona financiară sau o bucurie mare care apare din partea unei femei. Dacă tu ești femeie și ai ceva de rezolvat, să știi că reușești și un prieten te poate ajuta foarte mult sau colaborarea foarte bună cu partenerul sau cu partenera de viață. Primești o veste bună din partea șefului sau din partea autorităților și văd aici clar că tu ai de făcut un drum. Da? Ai de făcut un drum. Dacă e vorba de dragoste, văd că pentru cei singuri, în sfârșit, aveți o stare de spirit bună, știți ce vreți și începeți să străluciți, începeți să căutați în jurul vostru o persoană potrivită. Mai mult decât atât, aveți șansa să fiți remarcați dacă vă aranjați, dacă străluciți, dacă vă bucurați de viață. Aici văd că parcă aștepți ceva. Pentru unii e vorba de a aștepta un copil sau de a aștepta o sarcină. Parcă așteptați pe cineva să nască sau așteptați pe cineva să facă niște lucruri. Încercați să nu căutați, pentru cei singuri, nu căutați în trecut, pentru că nu veți găsi. Lăsați trecutul în urmă, pentru că nu vă ajută absolut deloc. Reușiți să rezolvați ceva legat de un împrumut, ceva legat de niște bani. Alții, nu știu, vă faceți provizii de mâncare sau faceți ceva de genul acesta. Atenție puțin pe niște lucruri din trecut care vă vor tenta foarte mult sau care vă tentează și în momentul de față. Dacă e vorba de o relație, vedeți că totuși e ceva toxic acolo, sunt niște minciuni, e o luptă de orgolii,
poate aveți legătură cu o persoană care are niște dependențe sau are niște probleme. Reușești să discuți cu cineva, reușești să găsești o soluție la o problemă importantă pentru tine. Au sărit mai multe cărți. Tu dorești foarte mult ca relația asta să fie serioasă, cei care sunteți într-o relație, și căutați toate soluțiile necesare. Încercați să vedeți absolut totul. Sunteți foarte curioși de partener, dar văd aici că totuși niște obiceiuri pe care acesta le are pur și simplu vă pune pe gânduri. Pe de o parte. Pe de altă parte, pentru cei singuri, vedeți că poate să apară o persoană, poate chiar din trecutul vostru, dar e bine să fiți atenți aici, pentru că sunt niște energii toxice. Da? Sunt niște energii toxice. Este o persoană nu știu, căreia este teamă de căsătorie sau o persoană căreia este teamă de un angajament serios, îl stresează acest gând sau nu-i place sau poate chiar are niște probleme. Da? Dacă e vorba de locul de muncă, atenție puțin pe niște bani pe care urmează să-i primiți, pentru că de acolo pot exista tot felul de lucruri ciudate. Poate să nu fie ceva corect. Pentru cei care vă căutați un loc de muncă, aveți șanse, găsiți, însă sfatul aici este să nu faceți greșelile pe care le-ați făcut în trecut. Hai să vedem. Da, văd pe cineva care se preocupă foarte mult de zona financiară și chiar văd un bărbat supărat din punct de vedere financiar. Aici, în primul și în primul rând. Mai departe, vreau să văd. Ok, dar uite, până la urmă se rezolvă o problemă legată de bani și e ceva ce ține de o instituție publică. Poate chiar e vorba de niște reguli pe care tu reușești să le depășești. Da? E ceva ce îți dorești foarte mult. Pentru unii văd aici un copil sau o persoană mai tânără care apare în viața voastră. Poate să fie chiar o persoană specială. Un nou început extrem de frumos. Mai văd. Un nou început, ia uite, un nou început sfânt. Da? Un nou început sfânt. Deci tu dacă stai și mai aștepți, apare persoana la care tu ai visat, însă nu te întoarce în trecut, așa simt să-ți transmit. Dacă e vorba de o relație, ceva ce ține de un copil sau de un proiect comun, v-ar putea apropia în următoarele 2 zile. Văd aici totuși o persoană geloasă, o persoană care parcă mereu e cu ochii pe tine, vrea să știe tot ce faci, vrea să știe unde mergi, cu cine vorbești. Aici e bine să fii puțin atent sau atentă, pentru că este o persoană care, nu știu, caută dovezi, o persoană care vrea să știe cum anume stau lucrurile. Și uite, chiar o să ai o surpriză foarte mare din partea unui bărbat mai în vârstă. Poate să fie șeful, poate să fie un angajator, sau, mă rog, cineva din viața ta. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Gemeni, Taur, Balanță, Leu, Berbec, zodia Capricorn, Fecioară, Taur, Vărsător, Scorpion, Gemeni, Fecioară, am spus, și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Te îmbrățișez și îți doresc o zi cât mai frumoasă.
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și să ne revedem cu bine la o altă citire.